am demarat, zic, o campanie masivă de asfaltare în municipiul Suceava. Sigur, această campanie urmează a cuprinde 48 de străzi. Ne dorim să asfaltăm în această vară aceste 48 de străzi. Evident că ele vor fi programate și funcție de celelalte lucrări care le avem în municipiul Suceava. Așa cum am spus, aceste străzi vor intra în reparații prin rotație și funcție de lucrările care le avem la apă, canalizare și celelalte lucrări care vor demara în municipiul Suceava. Deja se lucrează la bulevardele principale și la bulevardul principal, așa cum se știe, mizăm din acest an să începem reparațiile de fond. Bulevardul la intrarea în municipiul Suceava despre Fărticeni până la ieșirea spre Botoșani. Totuși, până atunci, nu putem sta cu bulevardele principale cu distruse, cu găuri în ele. Vom face o minimă reparație și, așa cum am spus și altă dată, mai ales că vin și zilele orașului, deci ne concentrăm în mod special la ora actuală pe bulevardele principale, pe toate bulevardele principale din Suceava, inclusiv George Enescu, Traian Vuia la ieșirea spre Ițcani. Suma estimată într-o primă fază pentru aceste lucrări ar fi de 50 de miliarde de lei vechi.